Bine vă regăsit la un nou episod, să jucăm Minecraft. Și dacă vedeți casa asta, am făcut-o pe off camera. Schid deodată. Făcut-o pe off camera. Că nu băgat înseamnă că n-am terminat acoperișul, în rest e frumoasă. Și dacă mă vedeți cu 0 iteme, adică n-am nimic în inventar. Și am mai strâns goldul care l-am luat de la portalul trecut. Ce am mai strâns eu pe aici? Că din greșeală am plecat și am stat pe undeva pe aici. Mi-am lăsat așa telefonul, skin-ul, așa, deschis. Și a venit un creeper, că s-a făcut noapte. Și m-a explodat. Și am pierdut toate itemele. Că era zombie, că s-a făcut așa, că s-a făcut așa, nu știu. S-a omorât cumva. Și scopul de astăzi, așa, ia să spic. Scopul de astăzi este să termin casa și să explorez revainul ăsta, mina asta mare. E mare și din mina asta am luat odată 2 iron. Sau 3. 2 cred că am luat. Nu știu. Armură nu aveam. Aveam pickaxe de fier. Și cam atâta ce mai important de fier. Trebuie să stop gaura asta de aici. Să stai. Continua să auzi ceva. Groapa asta trebuie să ascope. Am în chestul ăsta mult dirt, mult pământ. Îmi ajunge, cred, să ce mai important. În casă trebuie să o termin. Să văd că nu mai am iteme, trebuie să-mi fac altele. Și acum așa. Un petele. Un topor și fix pentru un pickaxe, am vrut să zic, dar nu contează. Pickaxe. Tăiem piatră. Am piatră și nu am văzut că am piatră. Hai stai. Copacii ăștia. Ăsta nu-l tăi, care e albin sau nu știu. Dar nu știu că poate dacă le spargă ăla stupul mă bat. Uite ăsta. Ca să-mi fac unelte de piatră. Gata. Mi-e foame. Am mâncare. Am. Bag aici. Unde? Uite carne. Uite carne. Bag pickaxe-ul. Așa.
fac niște pețigașuri. Așa și așa. Și punem tot înapoi. Nu, o să-l plantez. Adică că mi-e foame. Pot să fac niște oițe. Și asta trebuie să acopăr. Mare parte de pe aici trebuie să le acopăr, că e jale cu ele. Mini văcuțe. Ce făceau alea acolo? Nu cade. Nu. Ce se mare? Hai că se face noapte. Ce am auzit? Parcurs Pro, bam. Cum să spune tu? Ascultă-te, nu contează. Hai să punem, la făcut niște cărnițe. Apot. Bun, ok. Am uitat să-l plantez, nu mai contează. Măi! Un copac pe foc. De ce nu? De ce? Hai să mănânc. Gata! Ce bine a fost! Am dormit foarte bine, cred că am dat și cu capul de peretii. Și cred că după am picat și jos, că m-am trezit jos. Da. Apăsați butonașul de like, subscribe și clopoțel, să fiți la curent cu ce mai postez. Și să strângem măcar 50 de abonați pe contul ăsta. Vă rog frumos. Și așez itemele în inventar. Ce trebuie să iau cu mine? Dirt. A crescut altul. Oleu. Oaia. Da, aici am explorat. Aia, da. Pe partea aia, la altă parcă era... Mi-e frică să intru. Cărbuni. Nu cărbuni. De ce? Hai să mergem în asta dacă... Da, am zis că mergem în ăla. Mă, de ce sunt atâtea? Uite, am crezut că mi-au de merge. Îmi fac scară dacă am nevoie. Cupru. Acum n-am ce să fac cu el. Sau hai să-l iau o bucată, două, ca să-mi fac un des de la cum se cheamă. Da, am luat pe bucăți.
De ce dau de atâta cupru? Măcar ăsta este mai la lumină. Mă, ce? What? Ce s-a auzit? S-a auzit niște zombi. Am grăște de... Bun. Cum să pun aici? Iron. Așa. Am oprit lava. Iron. Și... Două. Am două acasă. 3, 4, 5, 6. Câte-ți, mă? 7, 8. Cred că mi-ajunge să vine noaptea. Am făcut rost de 8 bucăți de... Haide, mă. Tot atâta, mai. Am făcut rost de 8 bucăți de iron și mai am câte două acasă. Pot să-mi fac un chestplate și buți. Ba nu, buți nu. Dar oricum nu fac chestplate. Costă prea mult. Nu costă. Da, dă cea mai multă armură, dar... Zombie, creeper, adică... Nu, pupui! Nu. Așa. Două bucăți. Bine. Stați puțin. Am uitat, am zis că am murit. Nu știu cum are chestia. Și am cam uitat să dau de mult mare. Nu știu bine. Am de văzut. Am de văzut pe atâta level. Și să prăjim lemn, ușor lemn ăla, iron-ul și am cu măr, de chiar ce pot să fac și aici. Acum că am cupru, cum se făcea glesul ăla? Stai că trebuie să-l prăjim. Haide, mă. Revin când se prăjesc toate și văd ce fac. S-a terminat iron-ul și hai să vedem ce să fac eu. Dar întreabă bețe. Hai să iau câteva lemne de aici. Nu, deci. Fac câteva bețe și oricum târnacop nu fac. Mi-am făcut un tarnacop. Uitați-l frumos, așa. Mi-a mai rămas... Mi-a mai rămas 6. Pot să-mi fac așa. Pot să-mi fac așa. Sau pot să-mi fac un topor și o sabie. Și mai rămân cu 2. Aș vrea să-mi fac lână. Îmi fac un ăsta. Am mai rămas pentru buți.
Cred că îmi fac un topor și un share. Un topor și un share. Și s-a terminat iron-ul. Hai să le punem. Ce frumos! Hai să punem aici. Pam. Bețe. Mâncare las aici. Gunpowder-ul. Ăsta. Iron-ul. Iron aici. Nu știu pe ele. Dirt-ul. S-a terminat. Hai să mai fac un chest. Un chestane. Trebuie bucată. Hai să văd ce pot să fac cu copru. Pot să fac de asta. N-am nevoie. Cum se făcea ăla? Pot să fac și asta, dar am băț, am pana. Dar n-am nevoie de el chiar. Nope. De aici. Vedeți voi. Eu nu văd nimic. De aici. Nici aici nu văd nimic. Bă! Da. Vă las aici și ne revedem data viitoare. Eu am fost Paul Min 20, Paul, și vă las. La revedere. Pa, pa!